Salutare, dragi columbofili, aici cu porumbeii. Cum puteți vedea, am eliberat porumbeii pentru prima oară. Încerc să mă apropii, dar nu mă lasă. Știam de o săptămână de l-am luat de la cineva și le-am tăiat o aripă și le-am lăsat pe afară să se obișnuiască. Priviți, aici am două exemplare de solzați. Să reușesc să mă urc deasupra. Uitați, solzată normală, solzată cu capul alb. Stai că nu focalizează. Aceste două solzate. Deci, cum spuneam, aceste două solzate și acești doi albaștri de botoșani. Ia, probabil caută apă. I-am pus-o fix acolo, dar ei nu știu ce fac, mănâncă ceva pietre. Revenim când face ceva nou. Nu dură nici 10 secunde, iar ei au plecat din locul ăla spre apă. Mai mare nu merge de făcut că e la maxim. Fac și o poză. Și îi forțează pe grădină, da. Acolo am câinele și nu-i las. Nu știu ce fac. Hai, acesta a fost episodul. Pa, pa!